Salutare, dragi azi la episodul în care sunt. O să pescuim tot episodul, adică 11 minute. Am pescuit deci, înainte să încep episodul, am ghițat lui Mendintlu dar nu știu eu ce să Mendintlu, deci nu o să fac nimic lui ea. Și vreau să ne spuneți în comentarii cum să fac Mendintlu. Am lute 3. Dă repede. Într-o undiță. Tot cu Mendintlu. Deci dacă o să le împreun. Deci o să ne dăm puțin kill, măi, boșilor, măi. Să ne dăm kill și o să mergem într-un fel să încerc să aflu cum pot să sluți Mendintlu. Țărea s-a pierdut în junglă. Așa se numește. Să mergem aici și o să încerc. Nu, aoleu, nu mai avem Anvil. Da, pe aici o să-mi iau un Anvil. Dar o să-mi iau un stel și o să le las mai bine, măi, bun, și Anvil-ul se duce de rău. Deci o să-l punem așa. Și o să mai am unul aici. Setting survival. Anvil. Și să încerc să împreun. Sper la mil, sperul. Mendintlu are forță. Știe ce și obține data și face așa. Și data și pune așa. Așa, mamă. Deci nu XP e asta face așa. Ne. Deci nu XP să nu te dedicativ. 40 și dacă aș împreună, dacă aș face asta? Ne. Deci, da, o să împreună undițele astea de 1, poate. Să-mi fac pe mult. Și cum să un Mendintlu, asta mă întreb eu. Data setting survival. Tot clear. Să mergem din nou. N-avem barca. Nu! Nu mă uitat să zbor! Lot of tosi am Mendintlu ăla, nice. Lot of tosi. Hai, doamne, repede. Ai level 15. Easy. Ce poțiune? Water bottle. Nu e nicio poțiune. Dar pot să încerc să mergem cam prin partea asta, pe aici am fost platoralii ăștia. Mergem, o să încerc prin partea asta, aș vrea. Pe la pădure. Să facem level 16.
Ai tu, mendinglu, mă, mendinglu. Mendinglu am crezut cum să prind. For fish are the mending. Undiță tu mending. Dar nu putem într-o asta tu luftosi. Da, i-aș dau mending și aș pețlui aia. Într-o undiță tu. Mending. Să mergem la mall aici. Am envy-ul acela la mine. Cred, sper. Boy. Împreună mending. Și am reparat toate de tot luftosi. Boy. Ce să faci dintr-o asta? Ia să ne stăm undiță. Păi să nu lasă să și reparăm și poate... Nu poate. Deci se repară... Level 7. Am dus undeva foarte departe. Să mai se zonă să repare și undița asta. Avem 20 de pești. Bă, dar cum se face? Că nu prea avem pești. Sau mă cu mending. Dinge! Te răpit al fish. Boșilor. Am luat pe o reparăm. Jeez. Stroitlă. N-am înțeles niciodată ce poți face cu stroitlă. Îi dau puțină putere la undița mea. Frumos! Vreau pești! Să atrage cu mending. De 7 minute și deja am prins lucruri foarte bune. 24 de pești. Tate tu? Bane of. Mare mending pe ea. Păi, nu te cred. Am dat pește. E seara nu prea vine peștele aici. Hai. Nice. Hai să repar și... Da. Hai mă să o repar, mai dă-mi un pește. Dă-mi un pește. Încă unul. Dă-mi un pește. Dă-mi un pește. În sfârșit, aici o să mă las să intrăm puțin pe pedal 2 minute și o să bădăm un meci, decretul meci și data de acest epic. O să vedem. Pentru ce nimic am dat deja. Mi-am participat. Așa o să listăm. Hai să încercăm să facem teoria
Ian cu Shelly. Tot ce vrei pe Shelly și pe Toad. Și Stlin. Și Star Power. Și Legeturi. Legetul lui Shelly să bat playerii. Ăsta e un leget ok, nu e nici rău, nici bun. Bull, o să mă claminezează. Ar lămuri la 40. M-am ieșit caverna. Da, mă, buș. Să nu intră aici. Ia, e o Shelly. Pe sus. Se bate ăștia pe centru. Mi apare sus. Atom, Bibi omoară Bull. Atunci pe centru cu un power up păsărit. Niciodată n-am intrat în centru. Să stăm în buș. Dar nu arată. Mă întreb la bătaie. Nu am curaj pe aici. Mă ia pe la ieșirea asta. Sper să nu fie. Dar știu să mai dau niște meteoriți pentru să distrugă bușurile. Facem un time. Nu le așa. Mamă, tu l-am omorât pe Bulatolo. A luat cu 5, mi se pare că nu. Ce să fac la 24 minute, asta e easy. Hai să mai încercăm să facem Clurosa. Fii atent, dacă facem Clurosa, îi mai face și eu. Deci trebuie să vă faci și la bătaie. Este somn. Rosa is my name, botany's my game. Unde la bătaie? EMZ. Așa de minez. EMZ. Atunci mă bat. Ieși și ei la bătaie. Se bat. Mult playerii. Eu luat 3. Sper. Nu știu. Luat 3. Hai primul. Hai. Mamă. Te place? Nu. Jesus, am făcut 2 kill-uri. Lotul 3. Easy, o să iau cu unul cu Rosalie. Jesus, brodere. Să tot. Dar ești mă la bătaie. Toți nația, multe. Ăla ești la bătaie, ce nu înțelegi? Tu uita să mă zic. Încă, nu bă. Aolo. Cine pica? Uțuleanu, babaleanu, mă. Plus 10. 10 oameni pe meci. Wow! Și la asta a fost episodul. Am fost de nu și vreau să-l tot pe toți. Hai, pa!